Binecuvântată este nația care dă umanității oamenii luștri, care își marchează epoca, ducând faima acestei nații în cele patru zări și al căror nume rămâne înscris cu litere arzătoare în memoria universală. Această nație n-ar putea fi niciodată îndeajuns de recunoscătoare acestor personalități care, prin geniul și prin munca lor neostoită, îmbogățesc tezaurul spiritual pe care se sprijină omenirea. Niciodată poporul român nu-i va putea mulțumi de ajuns aceluia dintre fiii săi, a cărui activitate de violonist, pianist, compozitor și pedagog își va pune amprenta și va caracteriza muzica românească și universală în prima jumătate a secolului trecut. Acest geniu muzical al românilor este nimeni altul decât George Enescu, despre care violoncelistul și dirijorul catalan Pablo Casals spunea că a fost cel mai măreț fenomen muzical de la Mozart încoace. Născut pe plaiuri moldave la finele veacului al XIX-lea, într-o familie cu iubire pentru muzică, copilul minune, Jurjac, așa cum era alintat de către părinții săi, visa să devină compozitor încă de la 5 ani. Aceasta este și vârsta când Jurjac va fi prezentat compozitorului Eduard Caudela, directorul conservatorului din Iași, care îi recunoaște talentul și îi recomandă să studieze muzica cu temeinicie. În luna septembrie a anului 1888, George, însoțit de părinții săi, Costache și Maria Enescu, ajung la Viena, fiind admis la conservator după un examen riguros și după o derogare de la regulile de admitere, întrucât, oricât de înzestrat ar fi fost candidatul, acesta nu putea fi primit sub vârsta de 10 ani. Enescu abia împlinise 7. Va studia cu profesori renumiți ai conservatorului, iar în luna ianuarie a anului 1892 va avea loc prima apariție publică a lui Enescu în cadrul concertului dat de elevii conservatorului la Musikverein. Interpretând Faust, fantezie de Sarasate, succesul va fi răsunător. Comentariile criticilor muzicali vor fi pe măsură. La primul concert al conservatorului s-au produs mai mulți elevi. Cel mai excepțional a fost un tânăr, George Enescu, violonist, elev al domnului profesor Helmesberger Jr., care a fost furtunos aplaudat. Băiatul poate avea cel mult 12 ani. A executat greaua fantezie de Sarasate cu o siguranță și o bravură uluitoare. Dacă copilul își va ține promisiunea de a o face ca adult, atunci muzica se poate bucura de pe acum de acest viitor violonist, scria Sonntag und Montagszeitung la 1 februarie 1892. După Viena urmează orașul luminilor, Parisul, unde va ajunge în 1894. Un an mai târziu va fi primit ca elev la clasa de compoziție a conservatorului. Va studia cu nume mari ale muzicii, printre care Jules Massenet și Gabriel Fauré. Încă din primul an de studii pariziene, compune un număr mare de lucrări. Inteligența sclipitoare se împletea cu umorul, modestia, corectitudinea și delicatețea de care dădea dovadă și care îl făceau iubit pretutindeni unde mergea. În 1895 va fi primit în salonul Elenei Bibescu, una dintre pianistele cunoscute ale epocii, unde se întâlneau celebrități precum Ana de Noailles sau Léon Blum, și unde Enescu îi va cunoaște pe Saint-Saëns și pe Cologne, care îi vor dărui prietenia lor.
Elena Bibescu este cea care îl va prezenta pe strălucitul tânăr reginei Elisabeta a României, figură emblematică a Europei fin du siècle. Regina m-a adoptat sufletește când s-a înapoiat din Germania în 1898, după o îndelungată absență. Când m-am înapoiat în țară, mi s-au deschis porțile palatului. Regina era cunoscută pe bătrânul continent și pentru vocația sa de mecenă, exercitată pe plan artistic și social. La castelul Peleș erau adesea invitați artiști români și străini. Vasile Alexandrii, Dimitrie Dinicu, Nicolae Grigorescu, Ion Luca Caragiale sunt doar câțiva asupra cărora se răsfrânge bunăvoința și atenția Elisabetei. Ea însăși pianistă și organistă, regina Elisabeta va fi impresionată de genialul tânăr, pe care îl va sprijini până la sfârșitul vieții. Împărtășeau aceeași pasiune pentru natură, pe care Carmen Silva o cânta în operele sale, și pentru muzica lui Bach, pe care Regina îl socotea senin și pur, iar Enescu îl recunoștea ca fiind apostolul de frunte al muzicii. Și eu am beneficiat de această dărnicie și bunătate. Printre altele, mi-a dăruit partitura autografă a mai multor compoziții pentru orgă ale lui Jacob Froberger din epoca lui Johann Sebastian Bach. De asemenea, colecția în 60 de volume a operei lui Johann Sebastian Bach, ce apărea treptat în vremea Carmen Silvei și la care ea se abonase. Elisabeta îl alinta pe tânărul serios și tenace cu apelativul Pinx, asemuindu-l poate cu Sfinxul care veghează demn și statornic platoul bucegilor. Verile, Peleșul răsuna de muzică. Se înființează cvartetul de coarde Carmen Silva, din care făcea parte un alt protejat al reginei, Dimitrie Dinicu, și căruia Enescu, și el membru, îi va dedica sonata pentru violoncel și pian. În fiecare vară eram invitat la castelul Peleș. Făceam muzică diminețile de la 11 la 1, iar după mesele de la 5 la 7. Cântam mai ales cuartete și în genere muzică de ansamblu. Uneori, în timp ce noi cântam, ea scria, citindu-ne apoi poeziile, poveștile și cugetările. Muzica o inspira. Multe din poemele ei le-am pus pe muzică. Enescu avea propriul său apartament aflat la etajul al doilea al castelului, în care locuia pe toată durata lunii august. Lidurile pe care le compune în numai 2 săptămâni, după versurile reginei, sunt considerate de către critici creații remarcabile. Iar cartea În luncă a Elisabetei, apărută în 1904, purta dedicația dragului meu copil sufletesc, George Enescu. Copilul sufletesc îi va dărui la rândul poema română. În volumul Rouă din 1900, Carmen Silva va publica și poezia unui tânăr geniu, care are în subtitlu mențiunea lui George Enescu. Cu vechea glorie vine pășind soarele iarăși și ziua reîncepe, te dăruie întreg. Dă-i forțele țin alt, ființa ta întreagă, adaugă văpăii și sufletul tău.
Tot regina îl îndeamnă pe Enescu să nu uite tradiția țării sale și să prelucreze în creațiile sale teme și motive românești. Ar fi minunat dacă ai face ceva din Miorița. Miorița pe care ea o tradusese în limba germană. Sălile Peleșului rămân martori tăcuți ai conversațiilor dintre două spirite înrudite, care s-au întâlnit, parcă, ca un dar al destinului neamului românesc. Imaginea reginei Elisabeta va fi păstrată icoană vie în viața lui Enescu, așa cum o zugrăvește într-un portret în care își dezvăluie și talentul literar. Pentru mine, Carmen Silva este o reîncarnare a Sfintei Elisabeta. Astfel a fost și regina Elisabeta a României, care dăruia tot ce avea, despuindu-se de toate bunurile și săvârșind toate mărinimiile. Carmen Silva avea ceva genial întrânsa. A fost o sfântă binefăcătoare, disprețuia pompa și tot ce era practic și interesat. Adevărată poetă, gânditoare, ființă de bine. Credea în supraom, atribuindu-i însă o bunătate creștină, care era inimii ei. Pentru mine, ea a fost o prezență supraomenească, o ființă cu nimb, depărtată de oamenii obișnuiți, revărsând numai lumină și bunătate.